revenit la Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psihologă Elena Harbor, iar astăzi avem un subiect pe cât de interesant, pe atât de provocator. Vorbim despre minciună și despre adevărul din minciună. Minciuna este un mecanism foarte întâlnit și foarte complex. Ca să putem să mințim, trebuie să cunoaștem adevărul, trebuie să vrem să-l ascundem, trebuie să avem o anumită emoționalitate ca să putem să creăm această minciună și totodată foarte multă atenție, perspicacitate și totodată anticiparea viitorului, anticiparea efectelor. Este fascinant acest mecanism și în mod instinctual toată lumea îl face. Studiile spun că un om într-o zi normală de viață minte de cel puțin 10 ori. Poate își dă seama, poate nu, pentru că marea majoritate a minciunilor sunt spuse pentru protecție a sinelui sau a celorlalți. Minciunile care îi protejează pe ceilalți sunt pentru o cauză bună, să spunem așa. Să nu-i rănim, să nu îi facem să sufere, să îi protejăm de adevăr sau de eventualele consecințe ale adevărului. Minciunile despre sine sunt legate despre ceea ce îmi place să știu sau nu îmi place să știu despre mine, despre părerea pe care o am despre mine și nu vreau să o confrunt cu adevărul sau poate adevărul m-ar pune într-o perspectivă pe care nu pot să o accept, în care nu-mi place să mă văd. Ca atare, minciuna este asigurată și este cea mai ușoară. Adevărul, în general, se spune că doare. Ei bine, din punct de vedere psihologic, adevărul este singurul care eliberează. Dar vom vedea și de ce acest lucru. În primul rând, confruntarea cu adevărul presupune o anumită dinamică, presupune sinceritate cu sine, presupune nevoia de a mă vedea așa cum sunt, de a-mi accepta greșelile, limitele, poate neputința sau inclusiv a accepta faptul că acțiunile pe care le fac au anumite efecte, anumite consecințe mai puțin plăcute, chiar dacă poate din greșeală. Plecând de la premiza că suntem oameni buni și nu vrem să mințim, este imposibil ca într-o zi să nu avem posibilitatea să spunem o minciună și de asemenea este imposibil să o evităm. De la banalul ce faci, cum ești și inevitabilul răspuns bine, care poate nu este chiar bine în acel moment, până la mă întreabă partenerul sau partenera de viață cum arăt astăzi sau cum îmi stă cămașa asta sau rochia asta și spunem bine, chiar dacă nu este chiar așa de bine sau chiar dacă nu ne place chiar așa de mult. Până la relația cu copilul în care efectiv putem să-l corectăm chiar dacă spune mi-ai promis ceva, ei nu acum, mai târziu sau altă dată, evitând să-i spunem adevărul că poate nu o să primească niciodată. Acestea sunt minciunile albe, cum se numesc, adică cele care îi protejează pe ceilalți. Ei bine, avem tendința de a-i proteja pe ceilalți din empatie și din compasiune. Dacă până acum empatia a fost pusă numai într-o lumină pozitivă, să am grijă de ceilalți, să-mi pese de ceilalți, să încerc să-i înțeleg și să-i susțin, în zona de minciună, empatia nu mai este productivă pentru că o grijă exagerată față de ceilalți sau poate nu exagerată, ci pur și simplu știm și cunoaștem ce ar deranja și atunci încercăm să evităm acest lucru, ne punem postura în care să mințim. Cât este o minciună bună, să spunem, și cât o minciună nu este bună sau nu este
agreabilă, să spunem. Este vorba despre minciunile care produc efecte drastice, dramatice și minciunile care protejează sau evită un adevăr dureros. Avem tendința să facem acest lucru, indiferent dacă are consecințe negative sau dacă nu. De cele mai multe ori, minciunile sunt conștientizate sau cel puțin semi-conștientizate. Sunt spontane, ele vin ca să evite ceva, o confruntare, o supărare, o suferință. Cumva vin să îmblânzească adevărul. Și totuși, ce are adevărul atât de rău de nu poate fi spus sau nu poate fi văzut? Pentru că până la urmă, minciuna în sine ceea ce face este să transforme adevărul și să-l pună într-o perspectivă anume mai dulce, mai drăguță, mai blândă, să zicem. Adevărul în sine nu este extrem de dureros. Da, poate nu-i stă bine cu perechea aceea de blugi sau poate nu-i stă bine cu altceva sau poate a spus un lucru care deranjează sau poate face un lucru care n-ar trebui să-l facă. În acest context, adevărul ar ajuta la corectarea situației. Culmea este că, în general, acceptăm minciuna ca soluție adaptativă în defavoarea adevărului, cu toate că în raportul de adaptare și de a fi optimizat, inserat cu ceilalți, tocmai adevărul ar trebui să ne ajute mai mult și totuși folosim minciuna ca să ne adaptăm și ca să ne inserăm în societate. Mințim ca să fim plăcuți, ca să fim acceptați, ca să fim tratați bine. Iar acestea nu mai intră la capitolul minciuni albe, ci intră la capitolul manipulare. Iată că este extrem de ușor să alunecăm cumva între o minciună banală, albă, care este practic inofensivă, până la o minciună care este menită să schimbe percepția celorlalți, adică e menită să-i manipuleze și știm foarte bine că întotdeauna manipularea conduce către efecte negative și către ruperea relațiilor. Poate pare un pic dramatic de la o minciună mică sau de la un zâmbet fals într-un anumit context doar pentru adaptare, chiar dacă nu am chef, n-ar trebui să se ajungă într-un mod sau la un final dramatic. Însă, odată ce dăm curs și credităm minciuna, inevitabil vom ajunge acolo și inevitabil se va crea o rețea de minciuni din care nu vom mai putea să facem față și să scoatem cămașa, cum se spune în limba română popular, să facem față, practic, la toate provocările și la toată această rețea de minciuni și astfel se ajunge la o confruntare cu adevărul. Inevitabil, mai devreme sau mai târziu, când mințim, ajungem să fim confruntați cu adevărul. Oricât de mult l-am împachetat și l-am îndulci, tot la adevăr ajungem. Problema este că atunci când împachetăm anterior adevărul în minciuni, adevărul ajunge să fie din ce în ce mai dureros, pentru că minciuna este drăguță. Minciuna cu scopul ei de a-l proteja pe celălalt și de a proteja individul în sine, nu face altceva decât să îndepărteze, să distanțeze de realitate și atunci, da, adevărul ajunge să fie dureros. Una peste alta, trebuie să ținem cont de faptul că folosim minciuna pentru adaptare și folosim minciuna ca un mecanism de protecție. Avem acest instinct să facem acest lucru și din cauza educației, pentru că
pe de o parte ni se spune nu minți, că nu este moral și nu este frumos, pe de altă parte ni se spune zâmbește când vorbești cu cineva, că nu este politicos. Chiar dacă nu simt asta, când copilul este supărat, îi se spune nu mai spune, nu mai plânge, zâmbește, poartă-te frumos, ești în societate și trebuie să te porți frumos. Sau vorbește cu doamna de la grădiniță. Vorbește frumos, chiar dacă ești supărat pe ea. Și așa învățăm minciuna. Nu mai spunem despre restul de minciuni, cum ar fi Moș Crăciun și zâna măseluță și barza care aduce bebelușii. E adevărat, nu putem să le spunem copiilor mici lucruri dureroase, lucruri șocante. Pe de altă parte, e o mare diferență între o barză care aduce copilul și iubirea dintre doi parteneri care a dat naștere la copil, fără alte detalii abuzive asupra copilului, desigur în funcție de vârsta pe care o are. Astfel, putem spune adevărul într-o manieră empatică care să aducă bine și nici de cum să utilizăm minciuna. Trebuie să recunoaștem că are beneficii, pentru că dacă n-ar avea beneficii, n-ar mai face-o toată lumea. Și atât timp cât o face toată lumea o va face în continuare. Cel mai dureros este, pentru că sunt convinsă că nu numai eu, ci și dumneavoastră ați auzit, accept orice, numai minciuna nu. Nu pot să tolerez minciuna, pot să accept să-mi facă orice, dar să nu mă mintă. Sunt persoane care acceptă minciunile și persoane care preferă adevărul. Da și nu. Majoritatea oamenilor preferă să fie mințiți. Și asta știu că nu sună frumos, însă este adevărat. Preferăm cumva să fim mințiți pentru ca să nu fim răniți și tolerăm minciunile chiar dacă simțim că este ceva în neregulă, chiar dacă ne ridică semne de întrebare. Preferăm să primim o minciună decât adevărul gol-goluț, pentru că ne dorim să fim menajați, protejați de către celălalt. Și în mod special acest lucru se întâmplă în relațiile apropiate de familie și mai ales în relațiile de cuplu. De multe ori sunt convinsă că v-ați gândit că singurul lucru care v-ar putea strica relația ar fi minciunile. Da, minciuna în sine, primul efect pe care îl produce este pierderea încrederii. Ori pierderea încrederii duce la separarea cuplului, pentru că prima dată, ca un cuplu să reziste și să funcționeze pe termen lung, trebuie să existe încredere. Ori ne e cam greu să avem încredere în oamenii pe care îi prindem cu minciuna. O să spuneți, da, o minciună drăguță, că îmi stă bine, cu ce sunt îmbrăcat sau cum mi-am făcut părul. Asta nu strică și nu îndepărtează relația. Da și nu din nou, pentru că uneori poate să strice relația prin faptul că pur și simplu îmi dau seama că mă minte și atunci nu o să mai pot să mai am încredere data viitoare când îi cer părerea. Că poate îi cer părerea în mod real, ca să pot să am un etalon, un reper față de ceea ce mi-aș dori să obțin și nu întreb numai pur și simplu ca să aud un răspuns sau ca să-mi reconfirme părerea bună pe care o are despre mine, adică să reconfirm relația în sine. Preferăm să fim mințiți pentru că persoanele pe care le avem în apropierea noastră, avem încredere în ele, pentru că le investim emoțional și pentru că la rândul nostru îi mințim. Îi mințim cu vorbe dulci și în relația de cuplu este, cred că, cel mai prolific mediu pentru așa ceva. Te vezi numai pe tine și mă gândesc numai la tine toată ziua. Te voi iubi pentru totdeauna. Te-am iubit de dinainte să te cunosc. Vom rămâne împreună pentru totdeauna. Nu o să mă supăr pe tine niciodată orice ai face.
La fel și în relația dintre părinte și copil. Indiferent ce ai face, nu o să mă supăr pentru că ești copilul meu. Astfel de declarații, deși ele sunt drăguțe și sunt hrănitoare, sunt minciuni. Transmit un mesaj pe care cel care îl primește se bucură, îl mângâie sufletește, dar în același timp îi atrage atenția că nu este așa. Și atunci învață la rândul său să vină cu un același tip de minciună către persoana respectivă. Nu știu dacă ar fi mai bine să ne spunem doar adevărul tot timpul. Spun nu știu pentru că doar adevărul tot timpul presupune ca ambii parteneri să cunoască adevărul, să-și înfrângă propriile temeri, să-și asume responsabilitatea pentru propriile gânduri, emoții, acțiuni în raport cu celălalt și, totodată, să presupună această capacitate de empatie, de maturizare psihoemoțională interioară ca să poată să vină către celălalt cu un conținut non-ofensiv. Adică să spună adevărul într-un mod care nu doare, ceea ce ar necesita foarte multă muncă interioară și ar putea lăsa impresia unei falsități sau a unei lipse de interes. Pentru că internetul este plin de tot felul de articole și videoclipuri privind cum să-ți dai seama când te minte o persoană. Și atunci avem cumva instinctual tendința să verificăm în permanență cu mare detaliu și cu mare grijă dacă suntem mințiți, dezvoltând din asta o frică în sine. Sunt foarte multe cupluri care s-au despărțit din acest motiv. Nu știam niciodată dacă mă minte sau nu. Când îi puneam de 10 ori, de 100 de ori aceeași întrebare, odată, după 100 de dăți, mi-a răspuns altceva și asta înseamnă că m-a mințit. Ei bine, nu. Pentru că comportamentul unei persoane care minte nu este ca în cărți și nu este ca în filme. Acolo este făcut în mod explicit ca să poți să-ți dai seama. În realitate, fiecare om se comportă diferit și atunci, da, există niște indicatori în mare, însă important este să cunoști persoana și să fii extrem de atent la intuiția pe care o ai, ca să poți să-ți dai seama dacă minte sau nu. Iar pentru acest lucru, din nou, trebuie să ai această parte de sinceritate tu cu tine și să vezi cât de mult ai tendința să crezi că te mintești, te lași condus de propria frică și cât de mult poți fi realmente obiectiv. Pentru că sunt oameni care sunt agitați în mod obișnuit și când spun o minciună și când nu. Și mai mult decât atât și ei citesc cărțile acelea cu semnele prin care poți să detectezi o minciună. Ca atare, ceea ce este important să facem, este important să fim sinceri cu noi. Și nu plecăm de la premiza că celălalt este sincer cu noi, ci suntem sinceri cu noi și încercăm pe cât de mult posibil să fim obiectivi, să nu le lăsăm influențați de propriile mecanisme de a împacheta. Am făcut această paranteză pentru a evidenția de ce uneori și de cele mai multe ori suntem de acord și acceptăm să fim mințiți. Nu acceptăm într-un mod conștient, deliberat, ci acceptăm tacit, adică ne place ce auzim și atunci o lăsăm așa, ignorăm toate celelalte semne. După cum povesteam, minciuna începe și crește și se creează acea rețea de minciuni din care nu mai are cum să scape și la un moment dat ambii parteneri și cel care și-a dorit sau i-a plăcut să fie mințit
și cel care a mințit se trezesc în fața adevărului care ajunge să fie dureros. Cam asta este despre acest mecanism complex al minciunii. Nimeni nu minte dacă noi suntem sinceri cu noi, pentru că atât timp cât noi suntem sinceri cu noi și manifestăm această sinceritate față de ceilalți și ceilalți vor avea curajul să ne spună adevărul, pentru că sinceritatea presupune echilibru, presupune balans, presupune să nu-l fac pe celălalt vinovat pentru propriile mele greșeli, să-mi asum greșelile, să găsesc soluții la greșelile mele, să găsesc soluții într-o situație dificilă. Iar asta îi conferă încredere celuilalt, iar încrederea este cea care menține relațiile împreună, pentru că nu pot să mă apropii și să fiu atașat de un om decât dacă am încredere. Și tocmai de aceea, în relațiile bazate pe încredere, cel mai mult doare minciuna. Putem să ne protejăm de minciună și de suferință prin adevăr. Oamenii merită adevărul, își doresc să știe adevărul. Poate că nu sunt pregătiți să-l trăiască, poate că nu sunt pregătiți să-l înțeleagă, dar au nevoie de el și, în mod special, o relație de cuplu are nevoie de adevăr. Poate nu adevărul absolut, având în vedere că avem în noi acest mecanism de a masca lucrurile, de a le împacheta să arate frumos. Poate nu adevărul absolut, dar este nevoie de un adevăr esențial. Este nevoie să putem crea relații de încredere, pentru că și noi, la rândul nostru, avem nevoie să știm sincer pe ce ne putem baza, inclusiv privind propria persoană și inclusiv celălalt și relația pe care o avem. Iată că astăzi am vorbit despre minciună, mecanismele ei și mai ales despre adevărul din minciună. Pentru că indiferent ce minciună vom spune vreodată, va fi bazată pe adevăr, mai mult sau mai puțin, și va fi legată de adevăr. Dar poate că adevărul nu este chiar atât de dureros. Ca atare, vă invit la introspecție, vă invit să vă uitați în interiorul dumneavoastră și să vedeți cât din ceea ce vă vine să împachetați și să pansați, gândindu-vă că s-ar putea să fie rău, cât este realmente rău sau inacceptabil pentru dumneavoastră și pentru celălalt. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare, rămâneți în echilibru.